Salutare tuturor! În acest videoclip vom discuta despre următoarea lebădă neagră planificată de dedolarizarea globală. Țineți-vă bine pentru că o să vă duc printr-o călătorie intensă, printr-o furtună financiară care fierbe chiar sub ochii noștri. Mulți recunosc faptul că dolarul american este într-o situație disperată. Dacă fac relaxare cantitativă, adică tipăresc bani ca nebunii, riscăm hiperinflație, prețuri explozive, iar dacă trag de frână cu strângerea cantitativă, adică reduc masa monetară, ne putem trezi într-o depresie cruntă cu piețe prăbușite și șomaj crâncen. Nu este o speculație, este o lebădă neagră, un șoc rar și devastator, cum zice Nassim Taleb, doar că de data asta totul este planificat și se apropie foarte rapid. Țin să menționez că acest video nu are scopul să critique sau să susțină următoarele evenimente aparente. Să intrăm în miezul problemei. Donald Trump, fie că îl iubiți sau nu, politicile lui ar putea aprinde fitilul. Imaginați-vă, tarife care zguduie comerțul global, devalorizând dolarul intenționat. Acesta este pasul 1. Vă arăt cum războaiele lui comerciale n-au fost doar spectacol, au fost o lovitură calculată la temelia dolarului, slăbindu-i puterea asupra importurilor și a petrolului. Pasul 2. Guvernul taie cheltuielile. Gata cu deficitele uriașe, îi obligă pe americani să trăiască cu ce au. Este un reset dur care zdruncină și mai tare poziția dolarului pe scena mondială. Dar acum vine partea interesantă, pasul 3, rezerve reale. Vorbesc despre aur și bitcoin, active solide, nu hârtii fără valoare. Țări precum Rusia și China adună aur de ani buni, iar bitcoin intră în joc ca o alternativă liberă. Nu este doar o plasă de siguranță, este o revoluție în toată regula. Aurul, emisia lui este limitată de natură. Nu poți tipări mai mult, este fix exact cât scos din pământ. Bitcoin este și mai strict. Codul lui este setat să producă doar 21 de milioane de unități, fără excepții. În contrast cu dolarul, unde tipărnița merge non-stop. De ce este important? Pentru că limitează guvernul. Nu mai poți inunda piața cu bani după bunul plac. Pe termen scurt va fi un șoc, dar pe termen lung va fi la propriu și la figurat aur curat. O monedă ancorată în ceva real aduce disciplină, stabilitate, un sistem care nu poate fi manipulat de cheltuieli irresponsabile. Vă arăt cum aceste mișcări ne pot salva din haosul monedelor fiat sau fiduciare. Să ne uităm puțin în trecut. Totul începe cu acordul de la Bretton Woods. În 1944, 44 de țări s-au întâlnit în New Hampshire și au pus dolarul pe tron. L-au atașat de aur, 35 de dolari uncia, apoi au atașat toate celelalte monede de dolar, făcându-l regele rezervelor globale. A mers până în 1971, când Nixon a rupt legătura cu aurul, transformând dolarul în hârtie pură, susținută doar de încredere, de aici și cuvântul monedă fiduciară. De atunci, tipărnița a lucrat fără oprire, dar acum acel sistem este pe butuci. Ce încerc să vă spun eu aici este că dedolarizarea este planificată, este un fel de anti-monedă fiduciară, o revenire la ceva palpabil, nu la iluzii. Ce urmează când dolarul se clatină? Haos pur, hiperinflație. Prețurile la tot ce cumpărați sar în aer sau depresie, piețele se năruie. Dobânzile cresc brusc, volatilitate până la stele. Piața obligațiunilor devine o bombă. Refinanțarea datoriei uriașe a Americii la rate mai mari ar putea declanșa falimente și dezastru pe Wall Street. Dar nu este vorba doar de America, este o nouă ordine financiară. Națiunile BRICS renunță la dolar, China face tranzacții cu petrol în yuan și Arabia Saudită cochetează cu această idee. Își fac propriile reguli, iar dolarul nu mai este implicat. La nivel global va fi un amestec. Țările dependente de dolar s-ar putea prăbuși, dar cele cu aur sau cripto vor prospera. Nu este ceva întâmplător, este un plan de putere pregătit de decenii. America a exagerat cu statutul de monedă de rezervă globală, prin sancțiuni, datorii, tipărniță fără număr, iar acum lumea ripostează. Dar trecerea la rezerve reale este o rază de speranță. Un guvern care nu poate tipări la nesfârșit trebuie să fie cinstit. Gata cu ștergerea datoriilor prin inflație sau salvarea selectivă a entităților favorite. Pe termen lung este un sistem mai curat, mai solid și noi toți vom avea de câștigat. Ce înseamnă asta pentru noi? Haosul ar putea să vă roadă economiile, dar această furtună deschide și oportunități. Investițiile în aur și bitcoin vor fi activele de refugiu și pariurile împotriva piețelor fragile. Nu este doar o perioadă de supraviețuire, este o șansă să prosperați. Ponderea dolarului în rezervă scade de la 70% acum câteva decenii la 58% în ziua de azi.
Se întâmplă, oameni buni, iar rezervele reale sunt ancora noastră. În final, tarifele lui Trump, tăierile de cheltuieli, pivotul spre rezerve, este rețeta pentru de-dolarizare, o lebădă neagră care zboară deja. Dar nu este doar panică. Spre deosebire de Bretton Woods, care a ridicat dolarul, această schimbare ne readuce la realitate forțând responsabilitate și încredere în ceea ce înseamnă bani.